în episodul de azi din Romontania. Cădem, ne dăm pe lanțuri, mergem pe lângă prăpastie. Încă un episod din Romontania. Ne aflăm la cabana Negoiu, la care am ajuns seara după miezul nopții, un drum prin beznă, prin pădure. Traseul de astăzi va fi spectaculos. O să mergem întâi pe vârful Șerbota, apoi pe una din cele mai spectaculoase porțiuni montane din România, Custura Sărății, iar la final vom ajunge pe vârful Negoiu, al doilea ca înălțime din România. Drumul se anunță a fi foarte spectaculos, vremea momentan arată destul de bine, traseul începe. Hai, frică! Uai! Opa! Suntem pe la 1900 de metri, cabana a rămas deja mult în spatele nostru. Până pe Șerbota mai sunt încă vreo 400 de metri, drumul este destul de abrupt, tot încolo. Din fericire, priveliștea devine din ce în ce mai faină, valea se deschide în lateralul nostru și ce, am ceva pe față? Nu, mi se pare, n-am nimic, mergem mai departe. Iată, ne ajuns și pe la 2000 și un pic de metri. Suntem pe o porțiune foarte mică de creastă, foarte îngustă, pe care se văd ambele văi. În spatele meu, încolo, se vede Negoiul, la care vom ajunge mai târziu puțin, însă întâi drumul nostru merge în direcția aia, înspre Șerbota. E fain Făgăraș. ...2150 de metri, un peisaj interzis celor cu rău de înălțime, aspru, tipic de Făgăraș, însă deosebit de spectaculos. Suntem foarte aproape de Șerbota, la 2300 plus. Ne-am oprit, am mâncat un pic și acum o să mergem până în vârf. Încă vreo câțiva pași și, cum ați obișnuit, le facem împreună. Asta a fost Șerbota și acum urmează distracția. O să facem chestia aia de acolo. De ce o facem oare? Pentru adrenalină?
De ce facem? Ce că da. Acolo e traseul. Porțiunea cea mai grea a traseului începuse, iar sfaturile lui Lucian se dovedeau a fi cruciale. Deci cu fața la stâncă, nu cu... Prinde lanțul și te ții cu el bine și încet și nu te grăbești. A? Zic să ai grijă la cabină. How is it? Foarte frumos, foarte frumos. Foarte sigurant. Foarte sigurant. Asta e titlul. Aducem o șurubeliță anul viitor și mai strângem un pic. Țânie. Mă enervează că se mișcă acolo la mijloc. Da. Un pic are joc. Da, imediat că e legat de celălalt lanț și se mișcă aici. Da, e aiurea. Dacă ai pantalonii cu curul rezistent, Exact. avion. Mai are ceafă de seara. Asta este cu Stura Sărății, unul dintre, dacă nu cel mai dificil, periculos traseu de Răumontenia pe care am fost până acum. Până pe vârful Negoiului mai avem vreo 400 de metri de urcat, dar este o urcare la care trebuie să fiți foarte atenți fiecare pas pe care îl faceți. Cu Stura Sărății și apoi Negoiul. O jumătate de oră mai târziu, tot pe costură suntem. Nu-i mult de mers, e cam 1,5 km, 1,5 km și 300 de la primul vârf până pe Negoiu, dar traseul este unul foarte lent. Fiecare pas trebuie, repet, făcut cu mare atenție. Acum am terminat partea de coborât și rămâne doar să urcăm încă vreo 400 de metri până la Negoiu. Și omul tot un fel de mecanism. Am lăsat complet costura în spatele nostru. Șerbota e și mai în spatele nostru. Noi acum ne aflăm la 2400, aproape 2500 de metri și vârful Negoiu se află fix acolo. Avem doar 70-80 de metri vertical până la el și vom urca și al doilea, cel mai înalt vârf din România. Probabil priveliștea o să fie chiar peste vârful moldovean. Hai!
Gata și cu traseul de astăzi, am ajuns la vârful Negoiu, 2500 și un pic, 2535, așa? Bun, vezi că știu. Așa, ăsta e vârful Negoiu, am ajuns la el, se vede foarte mișto valea din toate părțile, absolut toate părțile. Nu mai rămâne decât un singur lucru, Raul, ce mai rămâne de zis după așa ceva, după așa un drum? Ce mai rămâne? Ce mai era? Era o chestie. Ah, da, știu. Până data viitoare, la revedere!